dimineața zilei de 3 noiembrie anul 2012, în jurul orilor 4:35 pe drumul național 14, în afara localității Șaroș pe Târnave, s-a avut loc un eveniment rutier, soldat cu rănirea gravă a două persoane și rănirea ușoară a încă unei alte persoane. Din primele cercetări efectuate la fața locului, s-a stabilit că este vorba despre un tânăr de 20 de ani, aflat sub influența băuturilor alcoolice, care a condus un autovehicul marca Peugeot, înmatriculat în județul Sibiu, în afara localității Șaroșu pe Târnave, pe fondul vitezei neadaptate la condițiile de carosabil umed, a pătruns pe sensul opus de mers, pierzând astfel controlul asupra direcției de deplasare și a căzut cu autovehiculul într-o groapă săpată pe sensul de mers Sighișoara-Mediaș, groapă săpată cu ocazia lucrărilor efectuate în partea carosabilă, lucrări de reabilitare la drumul național 14. În urma evenimentului rutier a rezultat vătămarea corporală ușoară a conducătorului auto și vătămarea corporală gravă a încă două persoane de sex feminin care se aflau în autovehiculul marca Peugeot în momentul producerii accidentului rutier. Conducătorul auto a fost testat cu aparatul etilotest, rezultând o concentrație de 0,47 mg per litru alcool pur în aerul expirat.